de revistă, au zis. Exact. Când s-au întâmplat, eu știu, a venit un chestia târziu de primăvară, au lipsa precipitațiilor. Deci până la recoltat mai este cale lungă. Iar aici, vă spun sincer, eu toamna trecută am dormit foarte liniștit din cauza asigurărilor agricole care ne-au ajutat să trecem peste nenorocirile care au venit în toamnă. Lipsa precipitațiilor, nelăsărirea la rapiță. Deci avem totuși instrumente care ne ajută. Unul dintre aceste instrumente ar fi și asigurările agricole. Mulțumesc. Ceva seara. Cum ai văzut în prima sesiune și cum prefer să intrăm în a doua legat de ce am discutat în prima parte? Bună ziua, bine v-am găsit și mulțumesc de invitație, Bogdan, din nou. Cum să o văd? Cu optimism. Puțin în roz, așa cum am și îmbrăcat astăzi, ca să dăm o notă optimistă într-o situație destul de complicată prin care trece agricultura. E real tot ce s-a discutat în primul panel, subscriu la tot, însă prefer să rămân o persoană pragmatică, orientată pe soluții și pe acțiune. Cred că vorbim mult și vorbim mult de mulți ani de zile și facem destul de puțin. Și aș sublinia ceva. Mulțumesc domnului Dogar pentru aprecierea față de asigurări. Cred că datorită asigurărilor putem dormi un pic mai liniștiți. Nu că ar fi un panaceu universal, ci că ar fi un suport, un ajutor. Avem multe de discutat și multe de făcut, mai multe de făcut la acest capitol. Sper să aduc o claritate în prezentarea mea de astăzi. Cred că și atenția la asigurarea pentru viitor parte din aceeași responsabilitate pe care o abordăm astăzi. Așa este. Suntem oameni maturi, oameni care stăm în sectorul ăsta de niște ani. Unii mai mult, alții mai puțin. Eu din 98. Cred că am trecut prin destul de multe schimbări în agricultură. Cred că este nevoie mai mult decât oricând de profesioniști, de oameni care știu ce fac pe linia lor. Cred că ne pricepem mulți la prea multe și nu suntem adaptați la schimbare. Și știți cum, schimbarea cred că e singura constantă din viața noastră. Tot ce putem face e să fim pregătiți și să ne adaptăm. Mulțumesc. Andrei. Mulțumesc. Bună ziua. Mulțumesc pentru invitație, Bogdan. Vis-a-vis de întrebarea ta, dacă am reținut ceva din prima parte, da, mi-a făcut foarte mult discursul lui Joao vis-a-vis de responsabilitatea noastră a fermierilor față de familii, afacerea. De valiere, cum am spus. Exact. Aș mai completa cu permisiunea lui și a noastră și o responsabilitate față de consumator. Ori exact asta încearcă să reglementeze Uniunea Europeană prin toate normele și constrângeri, dacă vreți, existente la nivelul acesteia. Mi-am notat câteva idei raportat la cele spuse în prima parte, și anume, în cei 20 de ani, sau cât s-au spus de la aderare, am contribuit aproximativ cu 30 de miliarde la bugetul Uniunii și am primit 100. Las la aprecierea noastră dacă e bine sau e rău. Cred că fiecare fermier din sală are cel puțin un utilaj, un abțibil lipit pe o capotă, pe un geam, obținut cu sprijinul Uniunii Europene. Din păcate, statul român nu a fost capabil până la momentul aderării să ne ofere soluții, sprijin adecvat, astfel încât să ajungem la un nivel de dotare, să putem intra într-o competiție cu colegii noștri fermieri din țările vechi, membre ale Uniunii Europene. Și mai face o completare aici. Cred că la momentul actual, fermierii din România sunt într-o situație mult mai bună decât colegii noștri din Franța, spre exemplu, din Italia și din restul țărilor vechi, membre ale Uniunii Europene. Posibil că avem și o capacitate de adaptare mai mare decât au colegii noștri care s-au... O sunt la domnul, pe ce considerente? Pe adaptare? Poate fi? Pe adaptare, calitatea solului, eu știu, proximitatea portului din Constanța, accesul către anumite piețe care ne fac... Suntem deficitari la partea de procesare, cu siguranță, dar fiecare dintre noi de aici din sală avem o responsabilitate față de cum arată agricultura și de cum arată țara și societatea până la urmă.
în ziua de astăzi, da? Exact cum spunea domnul Busacu, adică tema noastră la asta se referă, ea noastră tuturor, nu noastră fermierilor doar responsabilitatea. Absolut, categoric. Și perfect adevărat, suntem dependenți de ceea ce se decide, de multe ori peste capul nostru, la nivel de factor politic, de guvern, de parlament și așa mai departe. Dar la finalul zilei, tot aceiași oameni se întorc din 4 în 4 ani, asta e frumusețea democrației până la urmă, se întorc în fața noastră și cred că acolo e momentul și locul în care să-i tragem de mânecă. Evident și până atunci, și în mandat, doar că cu toții ne fofilăm, ne ascundem, cum zicea domnul Buzatu, după perdea și pe urmă stăm și ne plângem, că e mai simplu așa, cumva, nu știu. Aș mai face câteva remarci vis-a-vis de Mercosur și a spune că avem o vorbă la români, cine plătește muzica conduce dansul, știți? În sensul că este evident că acordul favorizează țările puternic industrializate, în speță Germania și Franța, care sunt și cei mai mari contributori la bugetul Uniunii Europene. Buget de pe urma căruia beneficiem noi, în mod deosebit. E care aia cine stă la masă, cine nu e la masă e meniu sau cum? Da, poate fi interpretat și așa. Acum, dacă am studiat dacă ne-am uitat în acord, am vedea că sunt niște clauze de salvgardare în condițiile în care se depășesc anumite. Nu sunt un fan al acordului, ca să fim înțelegi. Da. Doar că trebuie să privim lucrurile așa cum sunt și trebuie să, cum am spus, să ne adaptăm. Pentru că altfel devenim irelevanți. Ce să vă zic? Mai trebuie avut în vedere faptul că în România ponderea la agriculturii în PIB a scăzut începând cu 1990, unde era în jur de 25%, în momentul de față între 2,5%, raportat la nivelul producției agricole. Da, dar ai văzut Eurostat, da? Deci România acum e între primele 3 cu contribuție cea mai mare a agriculturii la PIB. Acum, da, e puternic influențată, e o situație pur conjuncturală. Dacă avem un an agricol bun, clar contribuția e mult mai mare. Dacă avem un an agricol dezastruos, cum a fost anul trecut sau ultimii 2, chiar 3 ani, contribuția se diminuează simțitor. Ei, la nivelul Uniunii Europene, procentul din PIB e 1,2%. E clar că decidenții politici se uită către ce? Către industrie, către ramurile care aduc plus venit, plus valoare. Și aici vin și completez și subscriu 100% la ce ziceau și antevorbitorii noștri, dar trebuie să fim uniți, trebuie să ne creăm asociații și organizații care să ne reprezinte în adevăratul sens al cuvântului. Sunt câteva mișcări timide, din păcate nesusținute chiar din cadrul fermierilor și atunci nu putem să fim o voce și nu putem să fim un grup care să fim luat în considerare. Mai ales că Cosmin a prezentat o situație. Erau la întâlnirea mai multe asociații, dar ei nu s-au aliniat înainte. Fiecare deci nu există o abordare unitară în ceea ce privește sectorul agricol. Fiecare, și cu durere spun treaba asta, fiecare își urmărește strict propriul interes. Legumitorii și urmăresc interesul lor, cultura mare interesul lor și atunci iasă așa un ghiveci. Dar eu zic să nu disperăm, să rămânem optimiști și să fructificăm avantajele care, har Domnului, sunt destule comparativ cu colegii noștri fermieri din Uniunea Europeană. Cred că asta e cheia și soluția, adaptabilitatea. Capacitatea noastră de a ne adapta la un anumit context de piață va decide cine va supraviețui și cine va... Mă presează mult muzică, dar pe mine o să-l stăvilesc. Am fost în Brazilia și am fost în Argentina. Chiar de 2 ori. Acolo unde ploile vin peste 1100 de litri de apă. Așa este. Și ăla care crește vacă de carne și o duce la jumătate de preț la față de noi și o duce în România și poporul român este sărac, fermierii de România care vor avea vacă vor închide pentru că poporul român se duce să cumpere aia că e mai ieftină. Nu contează că deja a apărut pe site-uri că carnea de vacă din Brazilia are câțiva hormoni care au fost identificați. Ne va fi crimă și pedeapsă. Nu vom trăi pentru că distruge agricultura. Au fost presiunea Germaniei ca să-și vândă tractoarele, mașinile, combinele și așa mai departe, în speță tractoarele. Dar cât timp acum? Cât timp acum? Pentru că nu numai noi românii,
vor închide mulți, vor închide societăți, ferme și așa mai departe. Nu o să avem niciun avantaj față de Franța. În primul rând, Franța are irigații, acolo unde este cazul, Franța are irigații. La noi, cu miniștrii din agricultură, se schimbă tot la 2 ani sau la 1 an sau la câteva luni, niciunul nu e interesat să facă și irigații. N-am putut, că a fost perioada scurtă. Nu putem compara că viața fermierilor români este mai bună decât aia de acolo. Am fost în Franța, am dormit la fermier. Nu, suntem departe. Legat de sănătate, de sănătatea noastră, dacă se lega, pentru că nu cred că Ursula nu știa de ce se întâmplă în Mercosur. Legat de sănătate, sub nicio formă nu trebuia acceptat acest tratat cu Mercosur, dar sub nicio formă. Sunt aici, întrebați-i, câte pesticide și fungicide care la noi sunt interzise și acolo sunt în vogă. Pâinea, dați-mi voie, vorbește domnul la Trâncânie. S-a vorbit ani la rând, nu este voie organisme modificate genetic. Vor veni de acolo numai organisme modificate genetic, da? Au 25 de milioane de hectare de soia obligatoriu modificată genetic. Le mâncăm și nu avem voie să le producem. Încă un lucru pentru producția de soia care ne dă în cap față de ceea ce este la ei. E o cale lungă. Nu aveți dreptate. Mi-am exprimat o opinie. Nu încerc să comunic pe mine, strict opinia mea. Am spus că nu sunt fanul Mercosurului. Am spus că trebuie să privim lucrurile mult mai calculat, fără patimă, dacă vreți. Nu are cum domnul ăsta fără patimă, așa că înțelegeți el. El e în stilul... Poate odată cu vârsta vine și patima. Acum, nu știu. Vis-a-vis de soia, nu cred că avem noi contextul favorabil să cultivăm soia în modul în care o cultivă țările din America de Sud. Și aș mai completa spunând că și până la Mercosur importam 90%, 80% din șurotul de soia. Nu cred că se plângea nimeni în România până la momentul ăsta. Ați înțeles un lucru, avem voie să mâncăm și nu avem voie să producem. Eu am înțeles, doar că... Pentru numele lui Dumnezeu sunt unități care au irigații. Lasă Dumnezeu să facă soia în condiții de irigat. Trecem peste soia, că ne blocăm acolo. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Revenim la dialogul nostru. Enrico Frontale, de la Emiliana Vest. Bună ziua tuturor! Mă numesc Enrico Frontale. Mă scuzați dacă accentul meu un pic cam nasol, dar... Auzit de așa că te înțelege perfect. Nu, prima dată că se vine aici, probabil am auzit de Emilian. În legătura, ce-au zis înainte, agricultura noastră, responsabilitatea noastră. Și eu vreau să ajung un cuvânt de o persoană ce lucrează la Emiliana de 5 ani de zile, în România de 5 ani de zile. Nu de mult, nici puțin. O cuvinte de colaborare. Eu am avut experiența și în Italia. Și în Italia, grupul nostru are fermă de agricultură. Dar ce am văzut eu în aceste 5 ani e colaborare între fermieri. Colaborare. Acum am văzut că sunt niște asociații, nu? Hai să batem pun pe masă. Dar de ce nu s-a făcut înainte? Exemplu, cu irigatul, sistemul de irigat. Când s-a sființat firma, în anii 2000, patronul nostru a ajuns din România în anii 2000, a început să îmbunătățească pământul. Firma noastră a făcut stație de pumpare la Mureș, canalizare, aducem apa la 40 de kilometri până la noi, până la Dudești Vechi. Noi întreținem canale, ok, niciunul până atunci, când cum au venit probleme și cu schimbări climatice, tot așa mai departe, porumul trebuie rigat dacă nu scoate nimica. Dar de ce? Colaborare și dinainte. Nu e târziu. Absolut deloc. Dar putea fi mai devreme. Se putea fi mai devreme. Noi și
alta chestie că eu am crezut că în Italia e o grămadă de burocrație. Când am ajuns aici în România, burocrație, hârtie. Și asta, de cum zicea domnul Traian, Dugar, trebuie simplificat. Deci, România, de punct de vedere eu extern, vorbesc de persoane externe, lucrez aici, dar vorbesc de persoane externe, are un potențial enorm. Vorbim de agricultură, un potențial enorm. Aici ai tehnologia și tradiție. Fantastic. Aici un potențial enorm în România. Dar pentru mine, mai multă colaborare. Și mai puțin vorbesc. Noi, acum, avem realizat un lac de acumulare de 54 de hectare, 2 milioane de metri cube de apă de stocare. Și o grămadă de hârtie. De ani de zile, știi? Ne-am gândit să facem treaba asta, dar doar acum am întâlnit. Asta, pentru mine, colaborare. Și România are o potențial enorm, dacă vorbim de agricultură. Dar colaborare bună. Și Vasile Târziu a zis că, nu știe, să fie optimist sau nu. Eu cred că fermierii din România trebuie să fie optimiști, de ce? Aveți tot potențial să fie optimist. Eu l-am întrebat când a venit, mi-a spus că vine optimist, dar are o problemă. E greu să-și păstreze optimismul. De ce l-a venit optimist la evenimentul astăzi? Are o problemă. E greu să păstreze optimismul. Dar încearcă. Da. Mulțumesc mult. Diana Zivceac, nu a venit singură de aici, are întăriri. Tatăl ei, Diana, bine ai venit. Ai responsabilitatea viitorului Maxagro, așa te văd eu. Sunteți împreună astăzi, în familie, un business pe care toată lumea îl cunoaște. Eu și am fost la Ralf, am discutat despre investiții, despre multe lucruri. Cum vezi tu, din perspectiva ta, tema noastră, cea a responsabilității pentru agricultura românească? Mulțumesc pentru invitație. Mi-a plăcut foarte mult tema, agricultura noastră, responsabilitatea noastră. De ce? Pentru că avem responsabilitate față de sol, avem responsabilitatea economică să facem fermele să fie stabile, avem responsabilitate și aveți responsabilitate față de generațiile viitoare. Ce înseamnă asta? Avem responsabilitatea să găsim soluții. Asta e a mea, a voastră. De ce spun asta? Da, într-adevăr, toate problemele precedate sunt reale și sunt probleme cu care ne confruntăm toți. Deci, poate trebuie trase semne de alarmă către Ministrul Agriculturii, pentru că avem concurență neloială în Europa, adică nu avem aceleași subvenții ca și celelalte țări din Europa. Dar asta este o altă discuție. Responsabilitatea să găsim soluții. Eu simt că trebuie să continui, simt că trebuie să dezvolt și nu vreau să las să moară acest domeniu, nu vreau să las să moară agricultura. Asta e responsabilitatea mea, să continui, să găsesc soluții. Deci responsabilitatea este aceea de a găsi soluții. Reținem ideea aceasta. Am avut mai multe idei bune, inclusiv cea a responsabilității pe paliere și asta e una dintre ideile tari, adică să încercăm să găsim soluții la ceea ce spunem că sunt probleme. Mulțumesc! Bravo! Bun găsit! Revin din nou. Cred că cea mai importantă responsabilitate a agriculturii este față de societate. Ca să aleg doar una, sigur că mi-a plăcut și mie ideea cu responsabilitate pe paliere, dar în același timp, în momentul în care noi suntem responsabili de ceva, și anume de mediu, de activitate pe care o desfășurăm, ar trebui să avem pretenții și de la alții, să fie și alții responsabili. Și de ce spun acest lucru? Pentru că cred că anul trecut stăteam tot aici și ziceam, doamne, nu știu poziția României legată de Mercosur. Așa e încheiat prezentarea anul trecut. Exact. Rămâne să vedem. Da. Și deși cu toții știam, pe toate canalele, că da, suntem împotriva Mercosur. Toată lumea știa, suntem împotriva. Ei, când a fost momentul important, momentul votului, am votat pentru. Și sigur, pot fi o grămadă de argumente. Mi s-a spus și mie, într-o discuție privată, domne, voi sunteți 700.000 de fermieri și produceți 4% din PIB, are agricultura în PIB. Și industria automotive, de exemplu, produce 14% din PIB
400.000 de oameni. Ei, aici e treaba. Pentru că suntem 700.000 de fermieri în România sau suntem 14.000, cum zicea Cosmin? De fapt, suntem 14.000 de fermieri care producem 4% din PIB. Poza se schimbă total când raportăm 4% la 14.000, nu la 700.000. Despre asta e vorba. Și cred că avem nevoie să impunem responsabilitatea și felicit pe Cosmin pentru demersul său și pe domnul Cuzatu, la care m-am alăturat și eu. Este un lucru greu ce încearcă ei să facă, să-și aloce din timpul lor, au respectul meu și aprecierile mele și cred că al tuturor fermierilor ar trebui să le aibă. Și cred că, nu știu dacă tu mai amintești, eu sunt și crescător de păsări. Și apropo de Mercosur, făceam o analiză la un moment dat, sunt lucruri care nu poți să ți le explici. Și o să le explic foarte pe scurt principalele deosebiri de legislație care le avem noi în Europa și țările Mercosur nu le au. Primul este legat de administrarea antibioticelor ca și stimule de creștere. În țările Mercosur avem o singură țară care interzice acest lucru, Argentina. În Europa este absolut interzis. Mai mult decât atât, în Europa, grupele de antibiotice folosite în baza unei prescripții medicale pentru păsări sunt alte grupe față de grupele folosite în tratamentele umane. Un aspect deosebit de important. Al doilea lucru este legat de cuștile neîmbunătățite, care s-au scos în anul 2012 din Uniunea Europeană, s-au interzis. Țările Mercosur folosesc în continuare aceste cuști neîmbunătățite, baterii, mai pe înțelesul tuturor. Ce sens are să le interzicem? Exact cum zicea domnul Muscă, să interzicem cuștile neîmbunătățite și apoi importăm ouă sau alte produse conform cu tehnologii pe care noi le-am interzis. Care poate fi logica aici? Mie unul îmi scapă. Și mai un aspect foarte important este legat de calitatea furajului. Suntem cu toții de acord, calitatea furajului ne dă calitatea produsului. Ei, în țările Mercosur se poate folosi, de exemplu, făina de oase. În Europa nu se mai poate folosi, este complet interzisă. Din nou revin. De ce interzicem un lucru și importăm un produs după alte reguli, după reguli pe care noi le-am interzis? Total ceva de neînțeles, total ilogic. Nu pot să înțeleg așa ceva. Dar aș avea totuși o soluție, pentru că ni se spune nu că fermierii tot timpul se plâng prea mult, nu știu doar să se plângă. Cred că cel mai important și produsele, grupa de produse care reprezintă cel mai mult responsabilitatea dintre producător și consumator, adică producător și societate, ceea ce spuneam, sunt produsele locale. Produsele locale sunt responsabile prin simplul fapt că le vindem familiei noastre, rudelor noastre, prietenilor noștri și automat suntem responsabilizați de acest lucru. Cred că asta e cheia. Și știți, un aspect foarte important este deficitul comercial în ceea ce privește produsele agroalimentare. A fost de 3,5 miliarde de euro anul trecut. O sumă șocantă, pentru se spunea că România are un potențial agricol. Importăm mâncare, fraților. Despre ce vorbim? Și multă. 3,5 miliarde. O rușine pentru noi. Trebuie să o spunem, da? Și atunci, noi nu putem să intervenim asupra acestui deficit atâta timp cât produsele noastre locale nu ajung în supermarket, cât fermierii mici nu au acces în retail-ul mare. Și dacă neavând acces acolo în retail-ul mare, ei nu pot să crească. Este foarte clar. Un fermier mic, fără piață de desfacere, nu poate să se dezvolte. Cred că este foarte limpede pentru toată lumea. Și cum putem face acest lucru? Bineînțeles că o să ziceți, dom'le, fermierii sunt slabi, nu știu să se organizeze, nu știu să producă constant, nu știu să dea constant supermarketului, total fals. Poate să o facă. Sigur că unii pot, alții nu pot. Dar, în general, cu toții vor căuta să se adapteze, să fie mai buni și da, cei care nu pot să o facă vor dispărea. Asta e legea pieței. Despre asta e vorba. Agricultura este, în momentul de față, poate la un moment de cumpără. Vedeam o analiză foarte interesantă. Pe ultimii 10 ani, FAO a calculat prețul alimentelor, în ultimii 10 ani, crescut cu 38%. Prețul cerealelor, în aceiași 10 ani, a crescut cu 22%. O diferență de 16%. Cu alte cuvinte,
marja de profit s-a mutat în avalul fermierilor. Deci procesatorii și retailere câștigă mai mult și fermierii mai puțin. Dacă ne vedem în partea cealaltă, partea inputurilor, mă uitam anul trecut în noiembrie când am cumpărat îngrășămintele, în 2021 cumpăram urea cu 2400 de lei pe ton. În anul 2026 o cumpăram cu 2600-2700, acum atâta este. Cu alte cuvinte, grâul vindeam în 2021 cu 1,2 în mediu, atunci a fost o volatilitate mare, deci cumpăram 2 kg de grâu, vindeam 2 kg de grâu și cumpăram 1 kg de ulei, pe când acum raportul este de 1:3. Vând 3 kg de grâu pentru a cumpăra 1 kg de ulei, ceea ce este clar că atât înaintea produsele pe care fermierii le cumpără au crescut nejustificat și neraportat la ceea ce produse producem noi, cât și în avalul producției agricole este o discrepanță. Și lucrul acesta cred că va decapitaliza fermierii în următorii ani și cred că urmează o perioadă dificilă. Dar România a mai trecut prin perioade dificile. Și agricultura noastră a mai supraviețuit în o perioadă dificilă, poate și mai dificile. Și cred că responsabilitatea este a noastră ca să trecem de aceste dificultăți prin priceperea noastră, prin seriozitatea noastră și da, trebuie să muncim mai mult, trebuie să muncim mai bine, trebuie să ne organizăm bine și trebuie să ne cerem drepturile noastre cu argumentele pe masă. Mulțumesc mult, foarte responsabil în discursul tău. Aș vrea să te completez. Am reținut ideea responsabilității fermierilor pentru față de societate, față de consumatori. Dar eu aș completa și cu s-a spunea bine, e masa tuturor, și responsabilitatea consumatorilor față de produsele românești. Așa este, dar este o poveste foarte complicată. Plecăm de la educație. Durează mult timp să atingem așa ceva. Putem să o facem și noi, zi de zi. În fiecare zi mergem în supermarket, cu toții, da? Nu știu de câte ori ne gândim, cumpăr produsul ăsta. Dar știți, aici este pe undeva și paradoxal. Și dacă îl căutăm un produs românesc, un produs local, îl găsim, de multe ori nu îl găsim. Îmi pare rău să spun, nu îl găsim. Și atunci revin la accesul produselor în hipermarket. Uite, cu permisiunea ta și celorlalți, Horațiu, dacă te distragi un pic de la ce făceai acum, hai să poate ne ajuți cu un punct de vedere. Tu ești foarte implicat în partea asta de educație, și cu parteneriatele cu universitățile, dar și cu vizitele, zecile de vizite pe care le-am văzut în social media, ale grupelor de elevi la tine în business-ul tău, dar și cu intrarea cu niște produse proprii într-un lanț mare, nu? din zonă. Te rog să completezi cum vezi tu accesul produselor noastre, cum ai reușit să faci lucrul ăsta și cum îl poți dezvolta, cum și dacă vezi scalarea lui la un nivel mai mare național. Sigur, mulțumesc foarte mult să iau etapizat cumva șirul de provocări. În primul rând, în urmă cu 3 ani de zile am deschis larg porțile activității noastre, atât la partea de plantație, cât și la partea de cultura mare și, evident, la zona de procesare. Și timid am inițiat anumite demersuri cu diverse grupe de copii de la grădiniță, continuând mai apoi cu cei din învățământul primar, gimnazial, liceal, universitar și chiar post-universitar. Și putem să spunem la o concluzie că în ultimii aproape 3 ani de zile ne-au trecut pragul peste 3500 de tineri, începând de la cei mai mici până la cei mai mari. Așadar, prin consecvență și prin transfer real de valoare pe care ne-au validat-o ei, nu menționăm noi, că probabil am avea tendința de a fi subiectiv, ei au considerat că pot să reflecte anumite procese teoretice în învățarea practică și să ne adaptăm oarecum transmiterea de informații să fie înțeleasă chiar și de copiii cei mai mici. Deci, până la urmă, am inițiat acest demers și am testat ca un proiect pilot, proiect care a fost validat urmând ca anumite activități, atât din județul Satu Mare, cât și din județul Bihor, chiar și județul Cluj, din săptămânile Școala Altfel, Școala Verde, respectiv anumite activități practice de la liceele duale, da? Deci cu profil dual, să se desfășoare în cadrul activității noastre și prin acest parteneriat, să spun, am reușit oarecum să învățăm unii de la alții și să creăm plus valoare împreună.
Legat de cea de-a doua parte, cu privire la colaborarea aceasta cu supermarketurile, într-adevăr este un proces anevoios și trebuie să fiu foarte sincer că am început primele demersuri în urmă cu 3 ani de zile, iar în primii 2 ani am învățat drumul de București, chiar și cu ochii închiși, cu spatele, cum vreți să o înțelegeți, urmând ca în ultimul an, oarecum prin multă perseverență și multă insistență și evident produse care au fost validate inclusiv de piețele internaționale, fiind prezenți la anumite expoziții în Dubai, în Coreea de Sud, în Germania, de 2 ori în Grecia, probabil și asta a contat foarte mult în întărirea argumentelor noastre pe care le-am susținut în fața marilor rețele comerciale și am debutat, evident, pe zona aceasta de producători locali, cu cei de la Profi, fiind prezenți în 4 magazine Profi pentru început, ca prim pas în această zonă de colaborare, urmând ca pe parcurs și prin multă insistență și perseverență să reușim să ajungem și pe rafturile celor de la Carrefour, respectiv a celor de la Kaufland. Deci suntem astăzi prezenți în 92 de magazine Kaufland, 34 de magazine Carrefour și 4 magazine Profi. Evident, n-am omis nici comerțul modern, deci am luat în calcul prezența și în retail-ul online, cum ar fi Emad Fresh-ul, Trendyol, Sezamul și așa mai departe. Deci oarecum am îmbinat utilul cu plăcutul și putem să spunem că la ora actuală produsele noastre, nu e niciun secret până la urmă, cei care mă cunosc cu siguranță au auzit de Alul România, produsele noastre sunt prezente în 135 de magazine de tip retail, deci supermarketuri, dar asta se poate rezuma la un singur cuvânt, perseverență. Perseverență și insistență. Am mers pe principiul dacă suntem dați afară pe ușă să intrăm pe geam, dacă suntem și pe geam să mai încercăm altă ușă și ani de zile am tot diversificat portofoliul nostru de produse, am expus situația din toate punctele de vedere și am reușit totuși prin foarte multă transparență și probabil principii și valori nenegociabile care au stat la baza demersului nostru, de a fi prezenți în aceste magazine în poziții, zic eu, favorabile unui producător local, care poate nu are capacitatea de a face față concurenței cu produsele de pe piețele externe, până la urmă suntem toți colegi, să spunem așa, în această comunitate europeană, poate nu cu aceleași drepturi și obligații fiecare, dar în fine, probabil asta e altă discuție. Dar e posibil să facem aceste lucruri. Am extins după aceea și o parte de calificație, suntem prezenți în anumite unități de la Kaufland, mai exact 8 unități Kaufland de pe raza județelor Satu Mare și Bihor, respectiv într-un prim hipermarket Carrefour. Suntem acum în discuții cu cei de la Penny, cu cei de la Auchan, deci oarecum n-am neglijat nici colaborarea clasică cu magazinele pe care le-am avut partenere încă de la început, magazinele mici, magazinele de proximitate, magazinele de prin cartiere, deci am mers în continuare și pe aceste colaborări de lungă durată, însă ne-am orientat oarecum și spre tendința care se poate genera volum și implicit a atinge anumite economii de scară și a-ți eficientiza activitatea, că tot vorbim de responsabilitate economico-financiară. Deci, până la urmă, nu este ușor, te responsabilizează și te disciplinează colaborarea cu retail-ul, dar este posibil și vă rog să mă credeți că singurul as pe care l-am avut în mânecă a fost perseverența. Atât. Nimic altceva. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi, Horațiu. În continuare, ideii a susține produsele românești nu înseamnă a pune doar tricolorul pe raft. Nu asta înseamnă. Înseamnă a educa de mici și copii și în școală pentru a alege aceste produse și a înțelege de ce trebuie să le alegi. Pentru că